A fost scandal uriaș la sediul poliției Petroșan. Un polițist care încerca să aplaneze un conflict dintre doi bărbați veniți la audier a fost atacat de aceștia. A fost nevoie de intervenția mai multor agenți acolo pentru a-i putea despărți. Ce s-a întâmplat? Aflăm de la corespondentul Antena 3 CNN, Gabriela Mladin. Este alături de mine cu toate informațiile. Bună dimineața, Gabi! Bun găsit, incidentul a avut loc chiar în sediul poliției din Petroșani, unde s-a prezentat un bărbat de 39 de ani însoțit de avocatul ales pentru a fi audiat într-un dosar penal deschis în urma unei altercații care avusese loc în Petroșani. La scurt timp, la sediul poliției s-a prezentat și un alt bărbat de 39 de ani împreună cu avocatul lui, fiind citat în același dosar. În timp ce ofițerul de serviciu întocmea procedura de înregistrare, între cei doi bărbați a avut loc un conflict verbal. După ce polițiștii le-au comunicat că trebuie să aștepte separat, indicându-le anumite săli în care să stea, bărbatul de 39 de ani s-a îndreptat către celălalt și l-a lovit. În timpul altercației dintre cei doi a intervenit un agent de poliție din cadrul Serviciului de Investigații Criminale din Petroșani pentru a-i despărți. Acela a fost momentul în care ambii bărbați au tăbărât pe polițist în timp ce unul îl împingea, celălalt îl lovea. A fost nevoie de intervenția mai multor polițiști pentru a plana conflictul. Cei doi agresori s-au ales acum și cu un alt dosar, respectiv pentru ultraj, tulburarea ordinii și liniștii publice și lovire sau alte violențe comise asupra polițistului.